Lansăm o nouă aplicație de tip TFM cu matrice liniară. Definim obiectul examinării, blocul nostru de calibrare, grosime 45, fără sudură. Selectăm traductorul din librărie, matrice liniară, 64 de elemente, 5 MHz. Alegem și linia de întârziere. Calculăm viteza în pana de plexi. Facem balansarea amplitudinii. Ok. În acest exemplu vom lucra fără scanner. Și intrăm în meniul de configurare TFM. Vom lucra cu 64 de elemente în modul fast. Pornim anveloparea și creștem puțin rezoluția gridului. Definim fereastra de focalizare totală de la suprafața piesei până la o adâncime de 45 de mm. Putem afișa și harta sensibilității TFM și facem calcule. Vedem cele 3 găuri laterale și, foarte important, conform cerințelor standardelor, trebuie să facem verificarea gridului TFM. Prindem în poartă cele 3 găuri laterale, mărim amplificarea, o ducem la 80% și pornim algoritmul de verificare. În acest moment, sistemul culege cadre succesive cu fereastra TFM translatată cu fracțiuni din lungimea de undă. Analizând cadrele culese, algoritmul va compara amplitudinile semnalelor celor 3 găuri laterale, iar dacă variația este sub 2 decibeli, suntem good to go. Avem o fidelitate foarte bună și, mai mult de atât, avem tabelul cu dovezile clare că am făcut această testare practică și nu ne-am bazat pe o estimare teoretică. Vom adăuga un nou grup pentru a exemplifica și funcționalitatea PCI. Tot ce trebuie să facem este să comutăm în modul PCI. Sistemul deja a copiat setările grupului anterior. Calibrarea amplitudinii nu este disponibilă pentru grupul PCI, deoarece acest algoritm folosește faza semnalului. Dar vom face calibrarea pentru grupul TFM. Vom utiliza asistentul Advanced TCG și vom începe prin a înregistra anvelopele semnalelor celor 3 găuri laterale. Ok. Definim regiunile de interes. Zona 1, zona 2, zona 3 și zona 4, prima gaură după prima reflexie. Efectuăm calculele și verificăm
înregistrând încă o dată anvelopele semnalelor. Ok? Verificăm. Zona 1, zona 2, zona 3 și zona 4. Și, foarte important, avem disponibil și tabelul cu corecțiile. Vom utiliza această setare și vom merge mai departe. Traiectoria de scanare nu ne interesează în acest exemplu. Vom defini un mod de afișare pentru a prezenta în paralel ASCAN, scanul TFM și scanul PCI. Raportarea va fi cea implicită și putem să trecem în modul de inspecție live. Mai facem o singură modificare pentru vizualizarea PCI. Vom alege o paletă de culori care optimizează contrastul indicațiilor. Ok. Și vedem cele 3 găuri laterale. Mutăm cursorul de comparație la 80%. Totul este în regulă. Mai vrem să mai exemplificăm un lucru în acest video. Alte 3 găuri laterale, mai mici, văzute prima oară aproape de suprafață, și aproape de peretele de fund.